ne-a cerut. De aceea și astăzi pentru noi cuvântul acesta este valabil și ne zice așa. Iată cuvântul vorbit lui Ieremia din partea Domnului. Șezi la poarta casei Domnului, vestește acolo cuvântul acesta și spune-le, ascultați cuvântul Domnului, mărit să fie numele Domnului. Iată, dragii mei, acest om ce se chema Ieremia, i s-a spus prin cuvântul Domnului să șadă la poarta casei Domnului și să vorbească celor ce intra pe porți în acea cetate, în acea casă, mărit să fie numele Domnului. Și acum vrem să ascultăm cuvântul de care i-a însărcinat acest om, Ieremia, pentru ca să vorbească poporului lui Dumnezeu. Cred că asta ne-ar interesa mai mult decât ce vedem noi aici, și așteptăm cu de răbdare, ca să bem și noi ceva, să mâncăm ceva. Cred că este normal și lucrul acesta, dar mai interesant pentru noi este cuvântul lui Dumnezeu, mărit să fie numele Lui și binecuvântat să fie El. De aceea cuvântul Domnului zice, ascultați cuvântul Domnului, toți bărbați al lui Israel care intrați pe aceste porți, ca să vă înclinați înaintea Domnului. Așa vorbește Domnul oștirilor, Dumnezeul Israel. Îndreptați-vă căile și faptele și vă vei lăsa să locuiți în locul acesta, mărit să fie numele Domnului. De ce? Pentru că fiecare din ei intrau în casa Domnului, dar ei nu-și îndreptau ce? Căile lor și nu-și îndreptau faptele lor, mărit să fie numele Domnului. De aceea cuvântul Domnului este spus, căci trebuia să-și îndrepte căile și faptele pentru ca astfel să poată să fie lăsați să locuiască în acea țară, mărit să fie numele Domnului. Iată o condiție, dragii mei, pe care Dumnezeul nostru o vorbește prin acest om, pentru ca acei oameni ai lui Dumnezeu să poată locui într-o țară pe care Dumnezeu le-o dăduse ca moștenire. De aceea, cuvântul Domnului ascultăm mai departe să vedem ce zice. Nu vă hărăniți cu nădejde înșelătoare, zicând, acesta este templul Domnului, templul Domnului. Nu vă hărăniți cu această nădejde, doar venind în templul Domnului, spunând că acesta este templul Domnului, templul Domnului. Și cu alte cuvinte, cu aceasta voi ați rezolvat și îndreptarea căilor voastre. Vedeți noastră, dragii mei frați, rezolvarea problemei noastre cu Dumnezeu nu este doar pentru că am venit în lucrul acesta, ci rezolvarea problemei noastre, dragii mei, pe care o avem înaintea lui Dumnezeu, este atunci când noi ne vom îndrepta căile și ne vom îndrepta faptele înaintea lui Dumnezeu. Eu cred că asta este tot ceea ce noi ar trebui să auzim, chiar dacă nu ne dorim să auzim lucrul acesta, dar eu cred că pentru un creștin autentic care îl caută pe Dumnezeu, aceasta este ceea ce el ar dori să audă. Și anume un cuvânt din partea lui Dumnezeu care să-i spună să-și îndrepte ce? Căile și faptele. Pentru că fiecare din noi, dragii mei frați, am strâmbat căile, dragii mei, și faptele noastre mărturisește despre noi. Dar Dumnezeul nostru, El ne-a dat posibilitate de fiecare dată ca noi să ne îndreptăm căile și faptele. Oare te-ai gândit când va trebui să faci lucrul acesta? Oare te-ai gândit, frate sau soră, când va trebui să-ți îndrepți căile și faptele? Poate că da, poate că nu. Este timpul ca astăzi, auzind cuvântul lui Dumnezeu, să-ți iei o decizie în vieții tale până când nu este prea târziu, mărit să fie numele Domnului. De aceea cuvântul Domnului zice, căci numai dacă vă veți îndrepta căile și faptele, dacă veți înfăptui dreptatea unii față de alții, pentru că oamenii umblau cu strâmbătate unii față de alții. De aceea este zisă și cerința aceasta, dragii mei, ca poporul să-și îndrepte, auziți, dragii mei, ce să-și îndrepte? Faptele și așa, mi-a scăpat din minte.
Deci numai dacă veți îndrepta căile și faptele și dacă veți înfăptui dreptatea unii față de alții, măriți să fie numele Domnului. De aceea cuvântul Domnului zice, dacă nu veți asupri pe străini, pe orfani și pe văduvă, dacă nu veți vărsa sânge nevinovat în locul acesta și dacă nu veți merge după alții Dumnezei spre nenorocirea voastră, numai așa vă voi lăsa să locuiți în locul acesta, în țara pe care am dat-o părinților voștri din veșnicie în veșnicie, măriți să fie numele Domnului. Pentru că poporul lui Dumnezeu a locuit pentru o perioadă de timp ca străini, unii, dragii mei, la Faraon, în Gosen, măriți să fie numele Domnului. Și după aproape 400 de ani, Dumnezeu i-a izbăvit de acolo cu mână tare și puternică. Și le-a dat o țară, dragii mei, unde El a spus că-ți curge lapte și miere. O țară unde poporul acesta, dragii mei, să se mulțească. O țară unde ei să șagă, mări să fie numele Domnului și binecuvântat să fie El. Și această țară era țara făgăduinței. Doamne, ai milă de noi! Dar cuvântul lui Dumnezeu le vorbește prin omul acesta că îi va lăsa să locuiască acolo, dacă ei își vor îndrepta căile și faptele și dacă vor înfăptui dreptatea unii față de alții. De aceea cuvântul Domnului zice, dar iată că voi vă gărăniți cu nădejdi înșelătoare, care nu slujesc la nimic, mărit să fie numele Domnului. Câți dintre noi poate nu ne gărănim cu aceste nădejdi înșelătoare, care nu ne poate sluji la nimic, dragii mei? O nădejde înșelătoare poți să o ai, dragul meu, în dreptul vieții tale, crezând că ești nu? Crezând că ești credincios. Dar cuvântul lui Dumnezeu ne spune chiar nouă personal să ne cercetăm. Ți-ai făcut cercetare, dragul meu? Ți-ai făcut cercetarea, mărit să fie numele Domnului, pentru ca tu să nu trăiești într-o nădejde înșelătoare, venind dar în casa Domnului și spunând casa Domnului sau templul Domnului, mărit să fie numele Domnului. Templul Domnului nu ne ajută cu nimic. Noi venim în templul Domnului pentru că acolo îl rugăm pe Dumnezeu să coboare, pentru ca Dumnezeul nostru să ne vorbească, pentru ca Dumnezeul nostru să ne îndrume, mărit să fie numele Domnului, iar noi să ascultăm poruncile și cuvântul Său și să-L ascultăm în tocmai, mărit să fie numele Lui și binecuvântat să fie El. Că numai prin ascultare, dragii mei frați, numai prin ascultare vom putea să avem părtășie cu Dumnezeu. Și vom putea să avem părtășie și unii cu alții, așa cum vorbește cuvântul lui Dumnezeu din Ioan. De aceea cuvântul Domnului ne vorbește așa. Dar iată că voi vă gărăniți cu nădejdi înșelătoare, care nu slujesc la nimic. Și anume, hai să vedeți acum, că aici fiecare din noi ne putem regăsi. Aici nu e vorba despre un frate care ne pune înainte ceea ce noi trăim. Și aici este vorba despre Dumnezeu, care i-a vorbit lui Ieremia ca să ne pună înainte ce? Faptele lor. Faptele lor. Și totuși aveau faptele acestea, dar ei nu lipseau să nu vină în casa Domnului. De aceea cuvântul Domnului zice, dar iată că voi vă gărăniți cu nădejdi înșelătoare care nu slujesc la nimic. Cum? Cum? Furați? Cine spune asta? Un frate? Nu, o spune un om al lui Dumnezeu. Cum furați, ucideți, prea curviți, jurați strâng, aduceți tămâie lui Baal, mergeți după alți Dumnezei pe care nu-i cunoașteți și apoi veniți să vă înfățișați înaintea mea în casa aceasta peste care e chemat numele meu. E adevărat? Ni s-ar cam potrivi și nouă cuvintele acestea sau nu? Ce ziceți? Ni s-ar cam potrivi, frățorii mei. Sau nu prea ni s-ar cam potrivi? Nu. Da? Mă, curați. Doamne, milă de ei. De ce nu vreți să recunoașteți? Da, frate, recunoașteți. Ăștia suntem și avem nevoie de Dumnezeu.
Ăștia sunt măriți să fie numele Lui. De ce? Pentru că inima voastră și urechea voastră vrea să audă altceva. Pentru că mulți dintre cei care nu li se vorbește după cum vrea ei, ci după cum vrea urechea lor să audă, chiar nici mai bine prin adunare. Slavă lui Dumnezeu! Dumnezeu este acela, dragii mei, care îți spune în inimă gânduri veșnice. Dar aceasta se întâmplă când tu îl cauți pe Dumnezeu. Când tu îl cauți pe Dumnezeu, mărit să fie numele Lui și binecuvântat să fie El. De aceea cuvântul Domnului zice așa: și apoi veniți să vă înfățișați înaintea mea. Deci făcând aceste lucruri, veniți să vă înfățișăm înaintea Lui. Și apoi veniți să vă înfățișați înaintea mea în casa aceasta peste care e chemat numele meu și ziceți: suntem izbăviți, ca iarăși să faceți toate aceste